Băi, am arat pe tine, am arat pe voi. Pușcă, mă pică. Pușcă, mă pică. Mamă. Dă-l idee din stânga. Ascultă-mă bine, nu te lua cu mine. Băi, dar trageți. Mai cos ca tine. Din două cuvinte și un telefon. O să pun pe fugă un batalion. Ascultă-mă bine. Femelo, marș, femelo. Femela, mâinile sus. Pe mașină. Copii tăi, tu dragi mine. Dacă de ce să te omoră? Dacă de ce să te omoră? Băi. 7 6 2 Atașamentele, stați telefon. Da, și mă lasă, Stai să văd dacă cineva mare pe stație. Te rog frumos. Mă auzi? Grasule. Auzi, bro, dezechipează-te cu de Nu e problemă, dă tecul, descarcă-te cu șdem, descarcă-te cu șdem. Bine. Îl iau acum. Mă auzi? Mă auzi? Vino repede, jefuitor. Dă-te jos, aia ca? Stai pe loc, dă, lasă cau jos, descarcă cau și dă-mi-l. Hai, și cu atașamente cu tot. Bine. Nu, le-am descărcat, frate. Dă-mi țelul. Haide, dată, și amortizăm și tot. Haide, mai repede. Aruncă stația. Așa ca stați calm. Ușor. Eu. Macet, bine. Îl iau acum. Ai fantazii, mereu. Nu mă satur cu o femeie că sunt vagabond. Vreau mereu să fac urgii cu vreo 7 8. Sunt lemar magnificul, așa mi se Nu cred că am ajuns prea târziu. Am un harem de femei numai pentru mine. Nu mă satur cu o femeie că sunt vagabond. Vreau mereu să fac urgii cu vreo 7 8. Sunt lemar magnificul, așa mi se spune. Am un Dacă ai dat ceva pe stație, te-au omorât. numai pentru mine. Haideți fetele mele, adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor, că nu înnebunesc de focul vostru. Veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Ce secunde sau Haideți fetele mele, Bă, l-a fugit. adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Bă, ai 10 secunde să descarci cu că nu înnebunesc de focul vostru. Veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Nu vreau o nevastă cum au oamenii normali. Vreau de la 10 în sus, mai ceva ca la arabi. Am lampa fermecată la fel ca lui Aladin. Eu și femeile mele în grup ne iubim. Bă! Care ești atât? Fetele mele, adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor, că nu înnebunesc de focul vostru. Nu trage, Ce faci, mă? Haideți fetele mele, adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor, Dezechipează-te cu de rapid, dezechipează-te cu veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Nu mă satur cu o femeie că sunt vagabond. Vreau mereu să fac urgii cu vreo 7 8. Sunt lemar magnificul, așa mi se spune. Am un harem de femei numai pentru mine. Nu mă satur cu o femeie că sunt vagabond. Vreau mereu să fac urgii cu vreo 7 8. Sunt lemar magnificul, așa mi se spune. Am un harem de femei. Dă-te jos, băi, ai fugit de mine, dă-te jos. Haideți fetele mele, adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor, că nu înnebunesc de focul vostru. Veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Haideți fetele mele, adunați-vă.
adunăți-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor că nouă nebuneți de focul vostru. Veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Din câte știu eu, n-ai voie cu cască în penitenciar. Ușor. Băi, suntem cu toți, avem ora pe tine. Telefonul și stație și ghiozdană. Și atașamentele. Haide mă repede și ceafă și stație și telefonul și ghiozdană. Haide mă. Ok, fratele, haide. Haide. Mă auzi, bro? Băi, fără să dați nimic pe stație, care a dat pe stație a dat gloț în cap, hai. Fără să... Mă auzi, bro? Băi, fără să dați nimic pe stație, care a dat pe... Descarcă-te cu genul, dacă dă... Și revine Dani Mocanu cu Seara nou frumoasă, hit băieți. pentru toate femeile Să care învățați și știu voi să să băgați zăpăcească așa cu adevărat găini, un dacă bărbat. înțelegeți. Și bineînțeles, pentru toți bărbații care acceptă avansurile lor. Dacă îți da ceva pe stație, mă omorât. Băi, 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 am trecut pe tine, avem armele pe tine, avem armele pe tine. Avem toți armele pe tine. Dacă n-am lăsat armele tras, 3, 2, așa. Hai, Îmi face să dezic. mă opresc să mă iau cu mine Și-mi garantează că-mi face plăcerile bine. Încălțată cu toc înalt și fustiță mini, gagica să pleacă în ce ca să-i văd bikini. Stai cu spate la mine. Nu pot să mă controlez și mă opresc la ea. Bine, ia-mă, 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 ia-mă. Dă-i, urcă. E așa de Suntem bună toți? gagica când vine să mă știi de ea.